3 scenarii de poziționare de 2 scaune pentru o familie cu copil de 3 ani și 1 an. Ăsta este un Grand Cherokee Jeep cu o lungime a banchetei de 140 de centimetri. Primul scenariu poate să însemne 2 scaune de acest fel, rear facing, puse unul lângă celălalt și un scaun rămas pentru adult liber. Al doilea scenariu, aici o să vină un scaun cu Isofix până la 18 kg și lângă scaunul rear facing până la 36 de kg. Al treilea scenariu, 2 scaune cu rotație până la 18 kg. Acum mai problematic ar fi ajungerea la locul din mijloc. Ne-am gândit că se poate roti scaunul așa, de exemplu, să stea copilul cu fața până când urcă părintele, după care scaunul se întoarce și vă spuneam că este o banchetă lată, este loc destul de bine acolo la mijloc între cele 2 scaune.